Da. Și acum despachetarea ghiozdanului. Începând cu păpucul meu. Nike. Ups, mă, vezi că uitați cât e și uitați numai cât o să fie. Ba acolo. Mie. Ui și mășcășan. Tampon. Hai că mai este, hai. Nu. Așa. Vezi că au căzut până jos, mă. Nu fă mizerie, așa. Ia. 6, Moldovan Lucian Toia, bă, normal că au aruncat-o la cum. Adică la... La fizică 6-le, mă. Cu Știane, nu ai reușit performanța asta. Hai mă, că imediat, astea-s de la Tony, mă, tătu. Arene... Caietul lui Tony, mă, bagă-l acolo. Și-o rup caietul nebun asta. Bagă-l, mă, acolo, lasă, că se termină memoria telefonului, bagă acolo. O, că se umple. Haide. Bă, ce e aici, mă? Bă, mă simt ca un copil de Moș Nicolaș, mă. Îmi găsesc tot felul de porcării la ușă. Ăla de la Câmpianu, cadou. Hai că nu ai fost bine la bal. Yeah! Umplem un drag de coș, mă! Din cauza unor prostalăi. Tu ai fost cel mai mare prostalăi. Ionică, te desfințezi la școală, mă! Vezi că mai sunt. Iau nasul să-ți bag în fund. Vezi că mai sunt, mă, și mere. Coada de banană, mă! Cât de proști puteți fi, mă! Nu, păgăpătează, nu bagă! Noroc cu mine că am învelit-o, că altfel... Dau! E păcat să... Ia! Așa, bagă capul după ce am văzut băgate toate gunoaiele. Așa, hai că mai sunt, caută bine. Așa, acum ia sertarul la mic, hai că acolo ai terminat. Așa, intră la mic, intră la o fost băgate. Pe ea. Așa. Aici mi-a vai de viața mea, mă. Alea zi la ce? Tony. Coperți, mă. Asta se zice că e Ionică. Asta e Ionică, Asta e Ionică. Mă, Ionică. Hai că se umple. Știam eu, nu. Ăla e cu dedicație pentru tine din partea lui Câmpianu. Uite ce fericit e. Hai mă, că deja filmăm prea mult, mă. Sunt eu are cont, mă. Și căcatul ăsta mi l-ați băgat, bă. Și căcatul ăsta mi l-ați băgat. Gata. N-ai idee cât de mult îmi doresc să fiu la școală. La școală, să le iau pe Ionică de gât, Tomberonul aproape plin. să bag, uite aici capul tomberonul. Deci ați văzut, după cum ați văzut, la început era aproape gol, acum e plin. Știane zâmbește. Am umplut un tomberon. Am umplut un tomberon. Mâine va fi o nouă zi fericită. Uitați cine așa. Bravo.